îmbogățit colecția de vinuri și am lansat o serie nouă, Totem. Este o serie unicală pentru compania noastră, pentru Republica Moldova, pentru sectorul vitivinicol în ansamblu. Deci în această gamă de vinuri găsim doar soiuri autohtone, Feteasca Neagră, Feteasca Regal, Rara Neagră, Viorica. Viitorul vinului Moldovei este cu siguranță în regăsirea unor modalități inovative și creative de promovare.